Salut! Și bine v-am găsit la un nou episod! Hai să fac o nebunie! Ia priviți! Un zburător profesionist! Un profesionist în zboruri aeriene! Vedeți? Dați-i like și dați-i și abonați-vă, fiindcă este cel mai tare videoclip, niciunul nu ajunge, vedeți? Dar ia să vă arăt când mai poate frâna. Vedeți? Se prăbușește. Da, așa să mai împing. O să mai împing foarte tare. Îl vedeți în acțiune! Pe avionul aerian! Vedeți, băieți? Asta este aerian și pentru voi, piloților, nu ca voi zburați și vă prăbușiți. De ce, mă? De ce, mă? Ce? Uite, asta se întâmplă toată lumea, vreau să cad. Cea mai multă adrenalina. Vreau, am zis. da, și o să vedeți piloților cum o să fie el mai bun decât voi. Vrei să te faci pilot? Da! Să intri în soare? Nu! Vreau să intru în lună! Vreau să intri în lună. Ați auzit? Ești cel mai bun om! Superman! E Superman! Like! Triple like! Da, dați 7 like-uri și o să fim mulțumiți. La episodul următor va fi tot așa și o să-i dați, o să zboare mai mult și o să-i dați mai multe like-uri. O să mor. La episodul ăsta, Este un bonus. este un bonus. Și? Dacă vrei, zic ca să te abonezi și la Max Infinit. Abonați-vă și la Max Infinit și o să fii cel mai mulțumit. Da, și episodul de astăzi și episodul de astăzi acum va coborî ca să discute și el. Ia zi. Băieți, ați văzut? Bun. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem, hai să strângem și noi vreo 70 de like-uri. Și o să mai fac încă niște episoade. Vedeți? Acum închid. Da. Și acum ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!